E, țineți-vă bine, că de aici începe distracție. Așa da, asta da, frate, mare. Bun venit la mare. Cât de tare, ia. Asta da, frate, apa pun la butuc. Ia. Așa. Bun venit în București. Ia. Așa. Și mă, vă trebuie să-ți faci baie ca să poți să mergi. Și apoi pun la butuc. Hai, sifon, s-a luat o pâine de tramvai. Hai, sictir! Nu prea am stabilitate. Așa. Valurile Dunării. Da, ne folosim trotuar, foarte bine. Chiar idee bună să folosești trotuarul în caz de urgență. Da. Deci e foarte recomandat. N-a zis nimeni nu. Tramvaiele blocate, tramvai cu troleu tras. Deci imagine super.